Uite și pe... Drona sus. și pe spectacol. Uite drona. Păi asta zic. Care drona, mă? Drona mea. Da. Și pe spectacol. Văzut? În pod. Am făcut poză la dronă. Da. Am făcut poză la dronă. Lol. Eu trebuie să mă pun așa ca să vezi. Ce pică. Mami, a devenit să părătiți. Hai că văd puțin. Eu am văzut puțin. Hai că imediat. Eu am văzut puțin. Vește. Aud la tot. Ăla cum se aude. Este pe filmare deja. Știu, știu. E de aproape? Mare. Da? Vă mașina de poliție. Da. Bani. Adevărat, Bambier! Adevărat, Bambier! Ba da, acum am. Nu. Am filmat, doar că am oprit camera. Dar s-a întrerupt. Să fac poze. Adevărat, Bambier! A, 0,4. Gata. S-a terminat? Nu, sunt acolo, sunt acolo. acolo. Cai. A, da, bă. Eu postez pe YouTube. Bă, ce faini sunt ăștia. Adevărat, Bambier! Nico, îți bași telefonul. Adevărat, Bambier! Adevărat, Bambier! Stați, Amian!
Uite ce, cum merge ăsta, ia uite. Uite ăsta cum merge. Adevărat ambiat. Ia uite ce frumos. Ăsta vezi? Asta e fată. E băiat. Nu e fată. E băiat. E băiat. Uite, Ce frumos merge. e băiat. Uite și ăsta ce frumos. Adevărat ambiat. Asta e fată. Ce frumos merge. Asta e fată. Vai ce frumos. Uite-l pe ăla cu pete. Cu pete. Ce să nu făcut ăla? Mamă, ce mutare e ăla. Da? Ăla n-are popoabe. Are popcoave. Are popcoave. Ioi. Mamă. Tot ăsta tot din cap. Ia uite pe ăla! Nico, nu mai băgat telefon. Lasă. Uite, îi dă să guste din aia, vezi? Salut! Uite dron acolo sus. Ce frumos e. Ce drept stă calul ăsta, ia uite. Ăsta de aici, ăsta negru. Ăsta de aici. Uite cum stă. Zian, Zian. Uite cum stă. Păi frumos, vede pe bine. Ia. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Ăla știe când să plece. Uite, ăla negru. Știe când să plece. Bă, ce fain e și ăsta. Ce frumos. Vine la mine. Are barbă. Care? Ăsta are barbă. Ce? Toți a înviat! Adevărat am zis. Bă, ăsta are pui, ăsta are pui, ăsta are pui. Are pui. Bă, de ce? De ce aia? De ce e aia acolo? Aia e numai la bani. Adevărat am înviat. Ioi! Vai, ce fain e ăsta. Uite, mai vine un calpan de acolo. Ce fain e ăsta! Uite ăsta alb, alb. Ăsta alb cu negru, ia uite. Ce frumos e! Uite ce fain. Care uite Cât de mulți! Mi-a trecut și fric. Ăsta e fain. Uite și ăsta e. Mai e? S-a terminat, mă? Eu încă N-am filmez. filmat aia când A a filmat trecut. David. Da? Da, și Vreau să trimit cu toate în Germania mea.
S-o căcat ăla. Hai că ți le trimit. Vă că o să mai... Dar nu am număr. Nu am număr. Ți le trimit pe toate, ție că după aceea ai trimis tu. Nu am numărul meu. Bă, îți trimit eu. Nu, că le am. Fiecare pe... Eu n-am apucat ăsta. Pe rând. Eu pe ăsta nu am apucat. Să trimiți și mie, da? Da. Uite ăsta cu steagul. Ăsta bagă viteză. Asta-i dă viteză, frate. Oi. Am mers. Bă, ăsta leargă. Uite, Nicolas. Că am filmat mult. 11 minute. Eu am filmat. Ce fain e și ăsta. Adevărat Adevărat am înviat. Vai, ce fain e și ăsta. Wow, ce frumos e ăsta, e băiat. E băiat, bă. Dar lasă că trimite Nicolas. Adevărat am viat. Îmi trimite Nicolas după aceea. Sper că ai filmat căruța aia, nu? Aia da. Mai filmez. Mai vin? Voi, ce fain. Filmează, ține-te. Adevărat am Uite asta cu steagul. Ia. Adevărat am înviat. Uite și pe YouTube-ul ăsta. Adevărat am viat. Adevărat am viat. Adevărat am înviat. Ba da. Vai. Da, nu, se uită în jos. Eu nu o să fiu de asta călărețe, o să fiu fotbalist. Ui, ce bun! Adevărat am înviat. Nicolas, Dată camera. Adevărat am Adevărat am înviat. Ai, dată camera. Wow. Adevărat. Asta o să fie video. Hristos a înviat! Adevărat am înviat. Au făcut drift. Asta cred că a căzut în groapă. Adevărat am înviat. Că ai s-au pus, e fericit rău de tot și de aia. Normal. Mai vin?
Da, clar. Ia că vine încă. Înapoi. Ia că ăsta vrea să vină înapoi. O să se dea iar în două picioare, cred. Da? Ia uite-mă! Uite drona aia încă este El pe îl cer. ridică, da, ridică el. Aolă, drona, bă! Ce-a pățit drona? Coboară! Păi nu-i destul cât o filmat. Ne-a aterizat. Uite că mai vin. Nu, dacă nu asta mai stă mult aici. Aia întreb. Unul vorbește la telefon. Uite că pleacă. Adevărat a înviat! Mamă, uite-i pe ăștia! Oi, de capul! Nu, aici! Uite, toți trei sunt negri. Ba nu, ba da. Ia uite-l pe ăsta negru! Ioi! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Adevărat a înviat! Eu am văzut că pot să Toți trei, ia uite, ăștia trei. Adevărat a înviat! Ia uite-l, se întoarce ăsta. Da, nu? Toți trei merg așa. 3 capete. Uite, 3 negri și 3 maroni. Ce tari. Bă, dar câți mai vin? Păi mulți, ce ai stat 30 de minute, eu am stat 30 de minute să stau în 15 minute un pic? Am filmat de 17 minute, n-am filmat. Opa, asta e nervos, rău. Ia, Nu ca celălalt. ia, filmează pe ăsta, că poate facem vreo șmecherie asta. Adevărat a înviat. Adevărat am Adevărat a înviat. Ioi! Ăsta-l filmez. Adevărat am Uite. Steagul ăsta. Adevărat am Da, uite-l pe ăla, Filmează-l. Uite ăsta al David, o poză. Da, filmez eu și trimis eu lui David. Ia uite-l. Ia uite ce fain. Wow! Ți-am trimis o ție. Asta. Asta e urât. Îl cheamă Cristi pe cale. Pe care o cheamă Cristi. Am auzit. Ia, uite-l pe ăla cum stă cu fundul la noi. Așa e zi. Uite-te la ăla. Stătea cu fundul la noi, dar în fine. Bă, ce frumos. Adevărat am înviat. Ce s-a auzit? Unul turbat. Du-te, mă, unul are ochelari de soare. Unde, mă? A, unul de ăla, da. Un călăreț. Nu mai bine. Ține bine camera. Nu poate scap telefonul. Ce frumos ține ăsta urechile, ia uite. Primul, ia uite. Asta?
Uite-l pe ăla. Mare, ce curat. Are pula ăla. Eu, ce-i creatura aia? Chiar că-i creatura. Ia filmează-l din cu asta. Unde-i căruța? A plecat. Asta-i fata. Asta-i fata. Ioi, ce frumoasă e. Ce-i dai? Bă, la negru! Filmează pe asta ca să lensează. Ia uite-o și pe asta negru. Ăsta e cavaler. Bă, ia uite-o. Hai că urmează ceva tare, hai, mai filmează pe ăștia că urmează. Păi acum la asta că le ridică. Adevărat. E de la cu. Nu, a dat... Ce aproape, s-a speriat Nicolas. N-am putut să-l filmez. Păi. Vede că pe ăsta ridică. Nu-l ridică. Uite ce ăla-i frumos, ia uite. Îmi vine căruța mai de cap. Ce adevărat am eu. Salut! Ce frumos! Bă, vine la fete! Până una pe el, vezi? La noi nu vine. Că e Nesi. Adevărat am viat. Uite-l pe ăla ce aleargă. Ce-a alergat, frate! Te vine și pe la noi, omul. Vai, stare! Ce fain să te astea patru! Am uite ce fain să te astea patru! La fel, vezi? Ia uite și ăștia, ia uite și ăștia, vezi? Sunt la fel, ia uite. Vezi? Mamă, tot, am zis că ești gemeni, la fel, chiar la fel. Uite-l pe ăla negru cu alb. Și că e vacă. Ia. Ăsta e adevărat am viat. Ia, ține pe ăsta, ține pe ăsta că îl ridică pe ăsta. Nu îl ridică. Mie că ridică. Uite și aia ce pamă frumoasă. Ce? Ăla nu e ce pamă frumoasă, ia uite. Ăla? Ăla bine frumos e. Uite-l și pe ăsta. Ăsta, se spală el. Îl văd. Ia! Eu cred că da. Nu se uită în jos ca să meargă. Ba nu. Ba da. O să merge sau în față sau în spate. Sau în dreapta sau în stânga. Cred că pe ăsta îl ridică. Da. Ai văzut ce-a făcut cu piciorul? Își ascută ghearile. Loca! Cum miroase. Gata, ultimii, acum vin ultimii, da.
Care și cei mai frumoși, cred. Cred că s-a terminat. 25 de minute. Da. S-a terminat. Și dacă vreau să trimit... A, ba nu. Adevărat a înviat! Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Uite ce organizare. Foarte frumos.